Hei, bună dimineața și bine ați venit la Coloana de Direcție. Eu sunt Luci Popa, iar aici, în fiecare dimineață la Focus la prima oră, încercăm să analizăm și să dezbatem cele mai noi știri din domeniul auto. Astăzi avem o știre despre mașini care nu sunt nici termice, nici hibride, nici electrice. Este vorba de mașinile pe hidrogen. Știrea vine de la Autocritica și spune: Toyota a livrat o flotă de 100 de exemplare Mirai către o companie daneză care oferă servicii de taxi în Copenhaga. Vorba aia, mă mirai când văzui această știre. Toyota Mirai este un model electric, însă curentul nu vine din baterii, ci vine din pilele electrochimice sau pile de combustie, în termeni populari, unde se înmagazinează hidrogen. Hidrogenul trece prin procesul electrolizei și astfel se produce curent electric, curent ce propulsează mașina. Noile taxiuri cu hidrogen circulă deja pe străzile din capitala Danemarcei, ca urmare a unui proiect mai amplu între Toyota și autoritățile de acolo. Și este important de menționat faptul că în vest se iau astfel de măsuri și se încurajează electromobilitatea sau mobilitatea alternativă. Însă nu trebuie să uitați că o mașină pe hidrogen este foarte scumpă. Dacă o Toyota Camry, de exemplu, are un preț de 30.000 de euro, o Toyota Mirai, care are aceleași dimensiuni, aproape aceeași putere și o autonomie de 300-400 de kilometri cu un plin de hidrogen, costă undeva la 70.000 de euro. Și nu este o soluție viabilă pentru orice țară sau orice oraș, deși, sincer, mi-ar plăcea. Și mai este și problema producerii și înmagazinării de hidrogen. Hidrogenul este foarte, foarte inflamabil, ceea ce înseamnă că ai nevoie de stații și de pompe și de rezervoare care să suporte presiuni foarte, foarte mari. Din păcate, nu vom găsi stații pe hidrogen prea curând la noi și nici măcar în Germania sau în Danemarca nu veți găsi foarte multe astfel de stații. Nu sunt nici foarte multe mașini de acest gen. Toyota are una în gamă, modelul Mirai, BMW și Hyundai, dar și Honda mai experimentează cu astfel de modele și nu le oferă la vânzare clienților privați, ci le oferă spre închiriere prin leasing pentru a fi testate de către anumiți clienți. Mai avem până să vedem această tehnologie pe străzi la fel de populară sau chiar mai populară decât modele electrice pe baterii. Dacă este să mă întrebați pe mine, viitorul nu este nici electric pe baterii, nici termic, nici hibrid, nici electric cu pile electrochimice. Dacă se va găsi o modalitate de a se construi un motor, și deja există proiecte în acest sens, de a construi un motor care să ardă hidrogen, e bine, atunci acela va fi viitorul, deoarece hidrogenul este cel mai abundent material din univers. Și deși procesul de a-l extrage este destul de complicat, pe măsură ce tehnologia va avansa, acest proces va fi mai accesibil, mai rapid și mai puțin periculos. Nu rămâne decât să așteptăm și să vedem cum evoluează tehnologia. Și Danemarca a anunțat că toate taxiurile noi, începând cu 2025, trebuie să fie mașini cu emisii zero. Asta înseamnă că trebuie să fie modele pe baterii, modele electrice pe baterii, fie aceste modele electrice cu pile electrochimice. În plus, până în 2030, firmele care oferă servicii de taxi trebuie să renunțe la mașinile termice cu totul. Probabil că la noi va mai trece mult timp până când vom vedea astfel de măsuri luate. Noi avem un parc auto ceva mai învechit și ne bazăm foarte, foarte mult pe mașinile cu motoare cu ardere internă. Combustibilii fosili încă sunt la putere la noi în țară. Asta nu e neapărat un lucru rău, dar va fi greu să-i scoți pe români din modelele lor pe benzină sau diesel și să-i treci în electrice. Deși văd că există un mic interes, crescând pe zi ce trece, către acest gen de mobilitate. Aceasta a fost știrea de astăzi, sper că v-a plăcut. Ne revedem mâine, aici la Focus la prima oră, începând cu ora 9:30. Și în fiecare sâmbătă, de la ora 12, cu emisiunea Coloana de Direcție.